Americanii se întorc la lună după aproape 50 de ani. Dacă totul merge bine, în curând vom vedea 3 astronauți americani și unul canadian ocolind luna în cunoscuta capsulă Orion. Ferestrele de oportunitate sunt 6-11 februarie, 3-11 martie și 1-6 aprilie. Hai și tu cu mine spre lună, uite, mi-am luat un boarding pass. Urmărește videoul până la capăt ca să vezi la ce să te aștepți de la această misiune istorică și dă-i de veste și lui Aki, dacă nu a aflat încă. Misiunea Artemis 1 a avut loc în 2022. Atunci NASA a testat pentru prima dată împreună racheta Space Launch System și capsula Orion, dar fără echipaj. Capsula Orion a ocolit Luna și s-a întors înapoi cu bine pe Pământ. Orion a stat săptămâni în spațiu, a trimis imagini superbe cu Luna, apoi a reintrat cu viteză prin atmosferă și a amerizat în Pacific. A fost dovada că sistemele esențiale funcționează pentru viitoarele zboruri cu oameni. Dacă Artemis 1 a demonstrat că racheta SLS poate trimite capsula Orion până la Lună și înapoi, Artemis 2 trebuie să demonstreze același lucru, dar cu oameni la bord. Asta este mai complicat și mai riscant decât am putea crede. 4 astronauți vor petrece 10 zile în capsulă și trebuie să se întoarcă cu bine acasă. Racheta SLS, cea care va trimite din nou oameni spre Lună cu capsula Orion, a ajuns pe rampa de lansare. NASA spune că ținta de lansare este nu mai devreme de 6 februarie, cu oportunități în 6-11 februarie, 3-11 martie și 1-6 aprilie. De ce sunt ferestrele de lansare atât de strânse? Pentru că traiectoria spre Lună trebuie să iasă la fix, ca Orion să facă survolul planificat și să se întoarcă pentru o amerizare controlată în Pacific. Ce poate împinge data mai departe? În special testele finale pe rampă, mai ales repetiția generală cu alimentare, care poartă numele în engleză de Wet Dress Rehearsal. WD, adică se folosesc combustibili în general lichizi. Aici, racheta este încărcată cu combustibil criogenic, ca și cum ar urma să decoleze, dar fără lansare. Echipele verifică procedurile operaționale, timpii de execuție și comportamentul echipamentelor în condiții reale. Contează mult, fiindcă în campaniile anterioare SLS a întâlnit dificultăți la operațiunile de alimentare, iar succesul acestui test este un indicator important al pregătirii, deși nu garantează eliminarea tuturor riscurilor. Nu în ultimul rând, echipajul Artemis 2 este format din Wright Wisseman, comandant, Victor Glover, pilot, Christina Koch, specialist de misiune și canadianul Jeremy Hansen, de la Agenția Spațială a Canadei. Artemis 2 va fi a doua lansare a rachetei SLS, ceea ce ne poate pune pe gânduri. Pot fi americanii siguri că racheta nu va avea probleme acum când sunt astronauți la bord? Ei cred că da. Cum e construită racheta SLS? Vedeți aici boosterele laterale cu combustibil solid. Ele dau cea mai mare parte din forța de împingere în primele clipe și ard cam 2 minute, apoi se desprind. Partea principală, core stage, este corpul portocaliu mare. Înăuntru are oxigen lichid și hidrogen lichid care alimentează 4 motoare RS-25, ce provin din programul Space Shuttle. După separarea boosterelor, partea principală continuă să împingă ce este în vârful rachetei timp de mai multe minute, până duce sistemul aproape de viteza necesară. După aceea are loc separarea, iar partea principală este lăsată să cadă înapoi spre Pământ. Treapta superioară folosită la Artemis 2, în configurația SLS Block 1, se numește ICPS, ceea ce s-ar putea traduce prin treapta interimară de propulsie criogenică. După ce etajul principal, Core Stage, se separă, această treaptă pornește un motor RL-10 și face manevra care trimite capsula Orion, împreună cu modulul european de susținere, pe drumul către Lună. Această treaptă interimară, ICPS, la Artemis 2, se separă de capsula Orion după ce aceasta urcă pe orbita înaltă a Pământului, la aproximativ 3 ore și jumătate după decolare. În vârful rachetei este Orion. Aici se văd 3 componente, de la stânga la dreapta: modulul european de serviciu pentru propulsie și suport, capsula în care locuiesc cei 4 astronauți și sistemul LAS de extragere a capsulei în caz de explozie. Modulul european oferă propulsie, curent electric, control termic și resurse precum aer și apă. El conține un motor principal, OMSE, pentru manevre mari, 8 motoare auxiliare pentru corecții de orbită și ca rezervă, plus 24 de motoare mici pentru orientare și manevre fine.
Practic, dă manevrabilitate capsulei Orion și asigură resursele de supraviețuire ale astronauților. De aceea, rămâne legat de capsulă până aproape de sfârșitul misiunii. După aceea, urmează capsula Orion, unde locuiesc efectiv cei 4 astronauți. În interior se află scaunele, panourile de control, computerele de bord, sistemele de comunicații și mai ales sistemele de suport care le oferă astronauților aer respirabil, control termic și protecție împotriva radiațiilor. Deasupra capsulei Orion este sistemul de salvare la lansare, Launch Abort System. Dacă apare urgență la începutul zborului, acest turn poate smulge capsula de pe rachetă în fracțiuni de secundă și o poate pune apoi pe o traiectorie sigură pentru aterizare sau amerizare. Artemis 2 este primul zbor cu echipaj al navei Orion și al rachetei SLS, construit ca un test complet înainte de a încerca o aselenizare în următoarea misiune Artemis 3. Înainte de lansare, Orion este montat pe SLS, totul este verificat la sânge, iar echipajul face antrenamentul final, îmbracă costumele și intră în capsulă. Fazele principale ale misiunii le vedem în acest desen. 1. Lansare de la Kennedy Space Center. 2. Eliberarea boosterelor cu combustibil solid. Aceasta are loc la aproximativ 2 minute și 10 secunde după lansare, imediat după ce boosterele și-au consumat combustibilul și nu mai contribuie la tracțiune. 3. Oprirea motoarelor treptei principale a rachetei și apoi separarea acesteia. 4. Manevra de ridicare a perigeului. 5. Către orbita înaltă a Pământului. Începe verificarea navei, care va dura aproape o zi întreagă. 6. Separarea lui Orion de etajul interimar de propulsie criogenică, ICPS. Mai rămâne doar capsula cu astronauții și modulul european de serviciu, care asigură propulsie, energie și restul. 8. Manevră pentru schimbarea orbitei. 9. Injecție translunară inițiată cu modulul european de serviciu. 10. Călătorie spre lună. Timp de zbor aproximativ 4 zile. În acest timp, Orion navighează după stele și instrumente, rulează sistemele de suport vital, testează motoare și exersează pilotajul manual. 11. Survol lunar. Capsula ajunge în partea îndepărtată a lunii, la o distanță de aproximativ 6.000 de kilometri de suprafața lunii. 12. Întoarcere spre Pământ. Timp de zbor aproximativ 4 zile. 13. Separarea capsulei cu echipaj de modulul european de serviciu. De acum încolo, capsula cade liber spre Pământ. 14. Intrare în atmosfera Pământului. Orion intră în atmosferă cu scutul termic. 15. Amerizare și recuperare. Orion deschide parașutele, amerizează și este recuperat împreună cu echipajul. Artemis 2, primul zbor cu echipaj al capsulei Orion și al rachetei SLS, este descris ca o întoarcere liberă hibridă. Nava Orion, adică modulul european de serviciu și capsula cu astronauți, își folosește motoarele ca să intre pe orbită specială în jurul Pământului, apoi pleacă spre lună, pe un drum care o poate aduce natural înapoi. O traiectorie ce poate fi considerată balistică, adică nu ar mai fi nevoie neapărat de motoare. De ce este Orion mai întâi pe orbita Pământului înainte să plece spre lună? Scopul este simplu. Verifici tot ce contează când ești încă relativ aproape de Pământ. Apoi pleci spre lună cu traiectoria și energia potrivită. Este Artemis 2 o aselenizare? Nu. Este un survol în jurul lunii, dar cu oameni, făcut ca să confirme exact partea care lipsea. Cum se comportă nava și echipajul împreună, sistemele de suport vital, pilotajul manual și comunicațiile când ești departe de Pământ. E genul de test pe care vrei să îl faci dacă vreodată vrei să încerci să cobori pe lună. Artemis 2 va readuce oamenii în apropierea lunii după aproape o jumătate de secol. Și ce fac astronauții timp de 10 zile? În mare, verifică sisteme și proceduri, atmosfera din cabină, comunicații și navigație în spațiul îndepărtat, exerciții de urgență și pilotaj manual. Practic, trag de toate butoanele care trebuie să meargă perfect când, mai târziu, miza va fi o aselenizare. Traiectoria îi va duce în jurul părții îndepărtate a lunii, acolo unde Pământul nu mai este vizibil pentru o perioadă. NASA descrie traseul ca pe o buclă mare, cu o porțiune semnificativă în jurul feței nevăzute de pe Pământ. Folosește Artemis 2 aceeași capsulă Orion ca Artemis 1? Nu. Este un alt vehicul Orion, construit și testat separat pentru această misiune. Artemis 2 vrea să ducă oameni din nou la lună,
dar se vor întoarce în siguranță. Tot mai multe voci readuc în discuție problemele scutului termic al capsulei Orion, care au fost vizibile la Artemis 1. Ce s-a întâmplat atunci? NASA spune că a existat o pierdere neașteptată de strat carbonizat. O parte din materialul exterior al scutului s-a desprins în mai multe zone, atunci când capsula a intrat în atmosferă. Concluzia investigației a fost că gazele formate în timpul reintrării între plăcile scutului nu s-au evacuat cum se aștepta. Presiunea a crescut, au apărut fisuri și s-au desprins bucăți de material. O astfel de problemă aduce aminte de tragedia navetei spațiale Columbia, datorată tot unor probleme la protecția termică. După ce la lansare o bucată de spumă izolatoare s-a desprins de pe rezervorul extern și a lovit marginea aripii stângi. De ce insistă NASA să continue misiunea Artemis 2 dacă a existat o anomalie la scut? Argumentul lor este că datele și testele arată că echipajul ar fi fost în siguranță chiar și atunci. Ei spun că au redus riscul prin reajustarea traiectoriei de intrare a capsulei în atmosferă, astfel încât presiunea asupra scutului să fie cât se poate de mică. Practic, NASA a ajustat traiectoria de reintrare la Artemis 2, astfel încât scutul termic să stea într-o zonă mai sigură ca temperatură și presiune. Pentru Artemis 3 și misiunile următoare, NASA promite că face și îmbunătățiri de fabricație, ca scuturile să iasă mai uniforme și mai predictibile. Manevra la care se referă NASA se numește skip entry, numită uneori și skip re-entry. În această manevră, folosită și la Artemis 1, capsula intră în atmosfera superioară ca să frâneze, apoi sare înapoi la altitudine mai mare, apoi reintră pentru coborârea finală, ca saltul unei pietre aruncate pe suprafața apei. Manevra este utilă, fiindcă îți oferă mai mult control și extinde mai mult distanța pe care capsula poate zbura după punctul inițial de intrare în atmosferă. Pentru Artemis 2, NASA a modificat profilul de reintrare. Scurtează distanța dintre intrarea inițială în atmosferă și amerizare și reduce porțiunea de skip, ca Orion să petreacă mai puțin timp în regimul de temperaturi în care a apărut fenomenul observat la scutul termic de pe Artemis 1. Capsula Orion va duce primii oameni către lună după aproape o jumătate de secol. Dar dacă apar probleme, pot astronauții să scape în siguranță în orice fază. La începutul lansării există un sistem de salvare numit LAS, Launch Abort System. Acesta, în cazul unei explozii a rachetei, poate trage capsula departe de rachetă. Mai târziu, traiectoria către lună este aleasă în așa fel încât capsula se întoarcă natural datorită atracției gravitaționale a Pământului. În cazul unor probleme, astronauții trebuie doar să supraviețuiască în capsulă, cum s-a întâmplat în timpul accidentului de la Apollo 13. Trebuie spus că racheta SLS nu este cea mai puternică din lume. Aceasta este Starship, al lui Elon Musk. De ce nu a fost folosit atunci Starship? Pentru că Starship este încă în dezvoltare pentru zborul cu echipaj uman dincolo de orbita Pământului, iar SLS Orion este soluția în care NASA are acum încredere. Dar se poate ca Starship să joace un rol în misiunile Artemis când vine vorba de asalinizare. Deși, în octombrie anul trecut, fostul administrator interimar al NASA, Sim Duffy, a redeschis negocierile și cu alte companii, printre care și Blue Origin, pentru un alt vehicul care să înlocuiască Starship. După ce Artemis 2 va readuce oameni în apropierea lunii, urmează misiunea Artemis 3, cu un zbor de mai multe zeci de zile. Nu se știe exact. Aceasta ar trebui să readucă oameni pe suprafața lunii. Vorbim deci de aselenizare la polul sud lunar. În Artemis 3, racheta SLS lansează Orion cu 4 astronauți până la orbita lunii, unde Orion se andochează cu racheta Starship dezvoltată de SpaceX, care funcționează pe post de lander. Dar poate fi și altă rachetă. Negocierile sunt în curs. 2 astronauți trec în Starship și coboară cu acesta pe suprafața lunii, unde petrec aproximativ o săptămână. După aceea, Starship decolează de pe suprafața lunii, se reîntâlnește cu capsula Orion, care a rămas pe orbita lunii, și transferă cei 2 astronauți din Starship în capsula Orion. În final, toți astronauții se întorc cu Orion spre Pământ pentru amerizare. Pentru ca asta să se întâmple, trebuie ca Starship HLS, adică Human Landing System, să fie gata, inclusiv realimentarea în spațiu. Dar, cum am spus, poate fi și o altă rachetă, sunt încă discuții.
NASA indică misiunea Artemis 3 ca posibilă până în 2028, iar asta ar fi prima aselenizare de la Apollo 17. Să sperăm că totul va merge bine cu Artemis 2, ca Artemis 3 aselenizarea să aibă loc. Până atunci, dacă vreți să aflați mai multe despre spațiu, vă puteți abona apăsând chiar acum pe acest buton, dacă n-ați făcut-o încă. Eu sunt Cristian Presură, Voice School, vă doresc numai de bine, la revedere!